Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia la nivel de potențial pentru întreaga săptămână și vă voi ruga să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. În prima parte a emisiunii voi începe cu descrierea tranzitelor astrologice pentru că avem câteva lucruri importante de menționat și apoi vedem despre ce este vorba prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă doresc tuturor să aveți o săptămână ușoară, să vă iasă lucrurile așa cum vă doriți voi, să fie minunată și voi să fiți bine pe deplin. Acum să vedem despre ce este vorba, pentru că fix pe data de 29 avem două lucruri importante care se întâmplă. În primul rând, Soarele va fi în strânsă conexiune cu Jupiter în Leu. Și în al doilea rând avem evenimentul de lună plină din Vărsător, un eveniment de maximă amploare, nu este doar o lună plină, este prima lună plină care se produce pe noua axă nodală. Nodurile lunare pe data de 26 iulie au intrat cel sud în Leu și cel nord în Vărsător. În primul rând, Jupiter ajunge fix în inima Soarelui în Leu, iar asta se numește tehnic cazimii în astrologie. Și se întâmplă la 6 grade Leu. Numărul 6 este un număr al armoniei, dacă îl atragi de partea ta, desigur. Este o poziție de forță maximă pentru Jupiter, tradițional vorbind. Aici putem vedea expansiune, autoritate, voință personală, toate la cote maxime. Exact în opoziție la 6 grade Vărsător, Luna este în conjuncție cu Pluton în Vărsător, care este în retrogradare, dar și cu Junona. Și tema de această dată pentru această lună plină este următoarea: transformare, adevăr scos la suprafață, contracte și alianțe vechi care nu mai rezistă la presiune. Junona în mitologie era desigur soția lui Jupiter. Iar asta pentru noi înseamnă în felul următor: energie feminină și energie masculină care se pot acum echilibra pentru că pot lucra împreună. Și când spun energie feminină și masculină, nu mă refer la femeie și la bărbat. Vorbesc despre noi ca oameni care putem atinge acum un punct de echilibru, astfel încât să ne putem dezvolta mai frumos, să putem trăi mai frumos, să putem face în viețile noastre ceea ce ne dorim, desigur, într-un scop nobil. Și cu acest prilej, deopotrivă, se închide și efectul rezidual al planetei Saturn, care a fost în Pești în ultimii 3 ani, dar și efectul pe care l-au lăsat în urma lor nodurile lunare pe axa Fecioară și Pești. Ce înseamnă practic intrarea nodului nord în Vărsător și nodului sud în Leu? Vorbim despre o axă care cere trecerea de la nevoia de a fi văzut și admirat individual către o construcție colectivă, către rețele, comunitate, tehnologie. Și știți că de-a lungul timpului am vorbit despre faptul că umanitatea va ajunge într-un punct în care va fi nevoită să conviețuiască în comunități. De ce? Pentru că există această nevoie de a-ți găsi tribul și îți vei găsi sub o formă sau alta tribul. Conștient sau inconștient. Nodul sud în Leu ne arată pentru următorul an și jumătate exact ce trebuie lăsat în urmă: egocentrism, nevoia de control, comportamentul de lider care conduce prin frică sau prin cultul personalității, iar acest lucru va fi resimțit în curând. Istoric, această axă Leu-Vărsător a mai activat momente în care puterea concentrată într-o singură persoană sau într-o instituție s-a rupt și s-a redistribuit, să spunem, către colectiv. Sub această axă a avut loc Revoluția franceză, Revoluția americană, primul război mondial și așa mai departe. De fiecare dată tiparul se repetă pentru că noi trăim ciclic în tipare. Concret, pentru perioada următoare putem vedea, sub efectul de lună plină, lucruri precum urmează: structurile care sunt bazate pe manipulare, pe imagine falsă, pe control prin frică, încep să devină mai fragile acum. Ce rezistă este ceea ce este construit din autenticitate reală și din contribuție onestă către un grup, nu din nevoia de validare, ci realmente autentic. Această lună plină are un efect major asupra vieților noastre la nivel individual. Vărsătorul spune egalitate, fraternitate, autenticitate, libertate. Acolo unde există toxicitate și atașament, acum se sparg, iluzia se sparge, pentru că l-avem și pe Neptun în retrogradare, și pe Saturn în retrogradare, dar și pe Pluton în retrogradare. Acolo unde a existat control, acolo unde a existat manipulare, acolo unde a existat foarte mult ego, veți vedea situații, cadre, contexte
și evenimente care vor încerca să corecteze acest lucru. Pe zona de relații, pe zona care implică autoritățile, la locul de muncă și așa mai departe, se produc la orice nivel schimbări care au fix acest obiectiv. Egalitatea, libertatea, autenticitatea și fraternitatea. Toți pentru unul și unul pentru toți. Cine se va opune aceste energii, sigur că va fi mai mult afectat decât cei care vor intra în fluxul energiei actuale și vor înțelege că nu poți exista singur pe lume, că suntem toți parte din ceva mai mare. Cu aceste informații în minte, să vedem ce ne spune și oracolul. Voi încerca să dezbat temele acestea cât pot de mult în perioada următoare separat. Am foarte puțin timp la dispoziție, îmi pare rău că așa m-a prins contextul. Nu știu cum și nu știu când voi reuși să filmez și zodiile pentru luna august, pentru că vom avea eclipsele și una dintre eclipse se va produce sigur în semnul leului. Toate aceste lucruri care au legătură cu ego-ul, cu iubirea toxică, cu controlul, cu lacătul, cu ideea de cușcă în care ești ținut, cu tipare vechi, înțelenite, vor intra acum în atenția noastră. Vara este un anotimp care aduce mai mult optimism în viețile noastre, oportunități majore, celebrare, bucurie, creștere, îndrăzneală, relaxare. Este o perioadă în care îți poți da seama ce te-a ținut pe loc, de ce nu ai crescut, ce te-a limitat, pentru a sparge acea structură rigidă. Cu Saturn în retrogradare în Berbec acum, până pe 11 decembrie, energia spune în felul următor: întoarcerea polarității. Poți, dacă îți dorești, dacă ești conștient de lucrurile astea, să răstorni o situație în favoarea ta, dar nu în favoarea ta prin ego, egotic gândind, pentru că așa vrei tu. În favoarea ta, dacă lucrul respectiv este pentru binele suprem, este un lucru curat, este o intenție pură. Lucruri care pot începe să se dezvolte frumos în viața ta acum, blocaje care pot dispărea. Energia feminină, pentru că am menționat-o mai devreme pe Junona, este o opoziție între energia feminină și energia masculină, care trebuie să bată palma și să se întâlnească la mijloc. Lași și tu, las și eu, sau îmi dau seama când trebuie să stau liniștit sau liniștită, când lucrurile trebuie să urmeze un anumit curs firesc în viață și când trebuie să intervin și să acționez pentru a prelua eu controlul dacă lucrurile respective sunt blocate sau nu. Eliberarea de control. Nu prin control se pot rezolva lucrurile. Orice situație vrem să controlăm, dacă ea nu trebuie să se întâmple în viețile noastre, nu se va întâmpla, dar în urmă va cauza disconfort. Și aici avem un dublu curcubeu, o intervenție divină. Sunt aceste evenimente astrologice care au o însemnătate majoră, pentru că toate aceste lucruri, toate aceste evenimente se întâmplă pentru ca noi să creștem, să ne dezvoltăm și să ne destupăm mintea. Vorbim despre o perioadă în care cu Uranus în Gemeni pentru următorii 7 ani, oamenii își pot extinde nivelul de conștiință, pot căpăta noi sinapse, baby neuroni, cum li se spune, pot face mai multe asocieri, pot ajunge la un nivel de cogniție superior față de trecut. Promisiuni îndeplinite și ceea ce trebuie să se întâmple, se întâmplă. Să fiți atenți la situațiile pe care le traversați acum, pentru că unele dintre ele vă grăiesc foarte clar adevărul. Iar aici avem fix luna, despre care vorbeam, și arhetipul peștilor, acolo unde ați sacrificat, acolo unde v-ați amestecat într-o poveste și n-ați văzut cu claritate care vă era rolul acolo, ce aveați de făcut, dacă era limpede sau nu, dacă era miraj sau nu, dacă a fost iluzie sau nu, acum puteți vedea cu claritate adevărul. Adică lucrurile intră într-o ordine firească, cu sau fără voia noastră, să știți. Foarte mulți oameni vor ceva, dar ce vor ei ori nu se poate, ori nu le servește de fapt. Să vedem acum pe zona de relații, plan material, ce putem elibera sub această lună plină.
Vărsătorul este arhetipul care are legătură cu întreaga lume, cu rețele mari de oameni. Și putem vedea în perioada următoare informații, știri, noutăți, să le spunem așa, care implică ordinea globală, ordinea mondială, lucruri care se schimbă, lucruri la care nu ne-am așteptat, fel și fel de surprize, fel și fel de știri, care ies acum la suprafață sau care ne pot șoca, dar pentru că anterior nu voiam să vedem adevărul. Avem împărăteasa, 3 de bâte, 4 de monede, faetonul, 3 de monede și soarele. Uite, toată acea energie stagnantă, toată acea energie fixă, în acest moment se poate dizolva, pentru că energia în prezent ne spune în felul următor: gândește-te bine ce îți dorești pentru tine, pentru familia ta, pentru relația ta, pentru viitorul tău și începi și acționează în acest sens, cu intenție pură, cu intenție clară, pentru că poți avea o viață bună, dar trebuie să iei în calcul toate datele, toate aspectele din ceea ce îți dorești tu, din problema respectivă, pentru că nu este vorba doar despre tine. Pentru unii dintre voi este o perioadă extrem de prosperă, la nivel financiar se pot rezolva foarte multe lucruri care au legătură cu parteneriatul vostru de viață. Pentru alții dintre voi este un moment în care vă puteți da seama dacă sunteți în parteneriatul corect sau nu, și dacă nu sunteți, prilejul pe care îl aveți acum la dispoziție de a părăsi relația respectivă este unul extrem de favorabil, pentru că veți fi susținuți să nu ajungeți în dramă, în toxicitate, să nu fie o separare tragică, spre exemplu, și să nu vă doară. Se întâmplă lucrurile cu lejeritate. Aici avem soarele și împărăteasa, asta înseamnă Venus și soarele în aspect armonios. Este o luminare, ceva iese la suprafață în relațiile pe care le aveți, ceva se descurcă dacă a existat o povară, o problemă, o piedică. Veți vedea că reușiți cu mai multă lejeritate să duceți la bun sfârșit un plan, să purtați o discuție, să faceți niște lucruri care anterior nu se puteau face. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o perioadă în care unul dintre voi pleacă la drum și celălalt rămâne în casă, rămâne cu responsabilitățile pe care le are de îndeplinit în familie. Dar energia este extrem de favorabilă și fiecare dintre voi separat, pe bucățica voastră, veți reuși să faceți acele lucruri pe care vi le-ați propus. Pentru alții dintre voi este un moment unic, în care puteți trăi o frumoasă poveste de iubire, poate intra în viața voastră cineva predestinat. Am spus în etalările pentru această lună că întâlnirea dintre Soare și Jupiter aduce o energie aparte, este una dintre cele mai norocoase zile ale anului, să spunem. Dar din nou trebuie să ținem cont de faptul că nu prin ego, nu prin minte, nu prin ceea ce vrem noi neapărat să se întâmple, reușim să atragem norocul de partea noastră, ci prin conștiință înaltă, prin iubire pură, necondiționată, prin lipsă de atașament. Un răspuns poate veni acum către voi, o comunicare pe care o așteptați de mult timp. Aici este cineva care vă vede, pur și simplu vă vede, vă apreciază, vă respectă. Poate fi o persoană care alege să stea la distanță pentru că are impresia că nu are loc în viața voastră. Poate fi o persoană care în acest moment face niște lucruri ca să merite atenția voastră. Pentru alții dintre voi, spre exemplu, dacă v-ați despărțit, energia din acest moment prezent vă spune clar să lăsați în urmă trecutul, pentru că nu vă mai ajută. Nu mai există acolo nicio cale de întoarcere. Tot înainte, nu înapoi. O schimbare de perspectivă asupra trecutului, pentru că l-am avut pe Mercur în retrogradare în Rac, poate fi acum o șansă să căpătați claritate asupra unor lucruri care s-au întâmplat cândva, pentru a vă vindeca, pentru a putea genera un alt potențial al vieții voastre. Regele de cupe este și o perioadă în care veți simți că cineva vă iubește și vă iubește necondiționat. Avem justiția.
Pentru unii dintre voi pot fi cereri în căsătorie, pot fi câteva zile de liniște în care nu aveți niciun fel de ceartă, niciun fel de dorință, niciun fel de discuție în contradictoriu cu partenerii voștri de viață. Este o perioadă mai optimistă, este o perioadă de înțelegere reciprocă, este o perioadă în care planurile voastre coincid, este o perioadă în care spunem că aveți un numitor comun în ceea ce vreți să faceți. Sunt zile fără ceartă, pentru alții dintre voi poate fi o discuție despre divorț, dar așa cum am spus, este firescul, este pasul firesc de făcut, fără durere, fără traumă, fără negativitate la pachet. Ce ne spune justiția aici? Este o energie masculină și o energie feminină implicată în această poveste, care corectează un curs al istoriei. Pentru unii dintre voi este ceva istoric, este o relație care s-a întins pe mulți ani, pe un deceniu, ceva se corectează, ceva capătă claritate acolo. Seducție, mai avem aici, și opțiuni, decizii, uite, necondiționat. Pentru foarte mulți dintre voi, energia spune în acest moment în felul următor. În unele cazuri, să nu dai porumbelul din mână pe cioara de pe gard, adică să fiți foarte atenți la ce aveți. S-ar putea să nu apreciați ce aveți, gândindu-vă la alt potențial, la ce poate fi mai bun dincolo de ceea ce aveți deja, și s-ar putea să vă înșelați în acest sens, pentru că 4 de monede spune și să fii mulțumit cu ceea ce ai lucrat mult, ai făcut multe lucruri din relația ta, ia o mică pauză din a-ți dori să tot faci, să tot crească relația sau să se tot întâmple lucrurile doar cum crezi tu, doar cum ai tu viziunea, pentru că asta înseamnă control și s-ar putea să fii surprins dacă faci loc și partenerului să vină către tine cu lucruri bune și frumoase. Pentru alții dintre voi este o atracție, este o energie de flirt, poate fi, așa cum am zis, întâlnirea unui suflet pereche sau întâlnirea unui partener. Pentru alții dintre voi este o convingere, o clarificare supremă. Ceva iese la suprafață, vă convingeți și apoi lucrurile vor sta diferit. Pur și simplu este o schimbare radicală în unele relații. Să vedem la nivel financiar. Vă ajută această lună plină să separați bobul de neghină. Realmente așa. Să fie foarte clar ce este iluzie, flirt, ce sunt hormoni, atracție fizică, energie sexuală, de ce este suflet, de ce este ego, ce este inimă, de ce este minte. Se cerne prin sită. Să vedem la nivel material și financiar. Avem cavalerul de spade, regina de bâte, regele de spade, 6 de monede și 7 de spade. Unii dintre voi aici puteți cere niște drepturi, puteți clarifica niște documente, puteți înlătura o energie toxică care a dat buzna la locul vostru de muncă, profesional vorbind. Poate un șef cere lucruri extreme, nerealiste, și acum se pot clarifica toate acele detalii care lipseau din proiectul pe care îl gestionați acum, din relația cu superiorii pe care o aveți acum. Sunt niște piedici care se pot înlătura. Pentru alții dintre voi, aici este un cap plecat și energia din acest moment spune nu mai pleca capul. Este adevărat că avem un proverb, capul plecat, sabia nu îl taie, dar nu este ăsta momentul. Ăsta este un moment în care fix invers să faci. Nu trebuie să pleci capul pentru ca sabia să nu ți-l taie, ci din contră. Sabia este element mental. Ai toată sclipirea necesară, ai argumente, ai cunoaștere, ai informație, știi ceea ce trebuie să faci și poți acționa, nu te mai sabota singur. Pentru alții dintre voi pot fi fel și fel de situații în care ați fost implicați în bârfă, în bârfe, în discuții fără sens, în lucruri care v-au obosit. Sunt foarte multe spade aici. Acțiune obositoare, fac foarte multe lucruri, încep multe lucruri deodată și la sfârșit de zi văd că de fapt nu am reușit să duc la bun sfârșit nimic. Această energie acum cere claritate.
se cere cumva o minte limpede și discernământ. 8 de cupe și pajul de monede. Să treceți de la gânduri la faptă. Să vedeți ce puteți face din aproape în aproape, realmente, și să lăsați deoparte lucrurile care nu se pot face acum, pentru că trăiți cumva în niște gânduri care nici măcar nu vă aparțin. Vă îngrijorați pentru niște lucruri care nu au acum, uite, îngrijorarea, o soluție. Le veți rezolva în momentul în care se poate. Și se poate să le rezolvați. Avem luna, avem 3 de spade. Luna plină vă arată exact ce puteți prioritiza, ce puteți păstra, ce merită în acest moment profesional, financiar în viața voastră și ce nu. Vă arată acest eveniment de lună plină și ceva legat de credite, cum trebuie să gestionați banii foarte clar. 6 de cupe și cum puteți repara, cum puteți ieși din acea situație care vă stresează fix acum în timp ce vorbim. Se pot corecta niște lucruri care implică partea financiară din viața voastră. În sfârșit primiți o notificare, un răspuns pentru ceva ce se întâmplă în culise, ce nu depinde de voi, așa că nu vă mai stresați. Apare și un loc de muncă, dacă vă doriți, luați în calcul de asemenea și un fost angajator, pentru că s-ar putea și acela să fie un răspuns. Uite, aici avem o zonă de confort. Mai este și de luat în calcul faptul că trebuie să vă concentrați pe ce vreți voi, să vă gândiți foarte bine ce are legătură și cu voi. Dacă și voi puteți aduce valoare adăugată la locul de muncă, dar și dacă locul de muncă este ceea ce trebuie pentru ca voi să aveți o valoare adăugată în viața voastră. Dacă și voi învățați ceva de acolo, nu doar dați. Spada și trandafirul, claritate, așa cum am menționat deja, adevăr, revelație, solidaritate, onoare, protecție și putere. Da, veți rezolva la nivel financiar, material, la locul de muncă, în relația voastră cu banii, din această perspectivă financiară, niște lucruri importante în perioada următoare sau trebuie să luați niște decizii care creează un lanț de evenimente care duc la soluția pe care o doriți voi. Emoțional, ce frumos! Avem 5 de cupe, 7 de cupe, regele de cupe și 6 de bâte. Energia din acest moment sub acest context astronomic și astrologic vă spune în felul următor. Dacă știi ce vrei, atunci e bine, pentru că reușești. Este o perioadă în care energia masculină, prin conjuncția Soare-Jupiter, vă poate ajuta să mișcați niște lucruri, să acționați într-o direcție care vă întoarce, desigur, succesul cuvenit, soluția potrivită. Unii dintre voi sunteți stresați sau îngrijorați dacă cineva vă alege, ori dacă vă selectează la un loc de muncă, ori dacă cineva vă iubește sau nu vă iubește, veți afla. Veți afla dacă este doar seducție, dacă este doar o relație de tip ping-pong sau dacă este ceea ce trebuie pentru suflet. Și nu veți suferi pentru că veți vedea clar, negru pe alb, dacă relația la care vă gândiți voi acum este ce trebuie sau este doar o iluzie. Aceia dintre voi care sunteți pregătiți să înfruntați adevărul, veți vedea adevărul. Un succes medical aici, ceva ce implică sistemul limfatic, ceva ce implică niște analize de sânge, se clarifică ceva, vă ies bune niște analize. Foarte frumos. Și asul de bâte. O acțiune. O bucurie. Ce te motivează, ce te bucură. Trebuie să știi ce te bucură și ce te motivează și să faci câte puțin în fiecare zi pentru asta în viața ta. Mai este vorba aici și la nivel amoros despre acele relații care fie sunt platonice sau în care unii dintre voi credeți că doar dați și nu primiți nimic la schimb. Vor fi zguduite acele relații unde să spunem că sunteți la mâna cuiva sau că vă mulțumiți cu puțin, cu firimituri, cu ceea ce se poate. Acele relații unde nu există egalitate, libertate, fraternitate, autenticitate și adevăr vor fi pe deplin zguduite și asta se va întâmpla în favoarea voastră, nu împotriva voastră, indiferent de cum veți vedea voi zilele acestea lucrurile sau de cum le percepeți voi. Sunt acolo înspre binele vostru.
Aveți un aliat, unii dintre voi aici, cineva vă sprijină într-o acțiune pe care voi doriți să o întreprindeți sau în ceva ce vreți să faceți. Aici avem o tristețe, energia feminină. Așteptați niște lucruri care parcă nu se mai întâmplă din acest moment prin opoziția despre care am vorbit în introducere. Lucrurile încep să se miște în direcția potrivită. Și niște bani, stimă de sine, propria voastră valoare, vă urcă valoarea în piață, ceva este valoros, rezolvați ceva, aveți un credit score corect, ceva este în avantajul vostru. Mai este și vorba despre faptul că cineva nu vede valoarea ta. Tu știi că ești valoros, tu știi cât poți. Fie că vorbim despre un loc de muncă, fie că vorbim despre relația cu un părinte, fie că vorbim despre relația cu cineva anume, cu o persoană dragă, cu o persoană de interes. Se pare că în sfârșit cineva îți vede adevărata valoare. Dar înainte de toate trebuie să ți-o vezi tu. Și când ți-o vezi tu, o văd și ceilalți. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, avem din nou soarele. Vă liniștiți după o perioadă foarte agitată. Unii dintre voi plecați în concediu, pentru alții dintre voi este un moment de aha, gata, știu ce am de făcut. A, da, tu erai, a, clar, bun, așa fac, bun. O vizită sau un succes, ceva ce părea rigid, de nerezolvat, imposibil, devine posibil la locul de muncă. Aveți parte de un început sau puteți relua ceva, puteți începe niște lucruri, ori la locul de muncă ca și angajator pe cont propriu. Aici avem uterul, ceva ce implică viață, un nou proces de creație. Puteți crea ceva nou, este în mâinile voastre, noua direcție este în mâna voastră. Fie că vorbim despre o relație nouă, așa cum veți da voi tonul, așa rămâne, cât de mult vă respectați voi, așa veți fi respectați ulterior, o iubire necondiționată, ceva de suflet, ceva pentru binele vostru suprem și justiția se întâmplă la nivel financiar. Rezolvați niște lucruri acolo unde așteptați niște vești. La nivel amoros, mesaje, cineva vă iubește, cineva vă respectă, cineva vă stimează. Sunteți apreciați de o persoană anume, o persoană care acum este în curs de pregătire, o persoană care încă nu este sigură pe sine, o persoană care a crescut în ultima perioadă de când nu ați mai vorbit, o persoană care a căutat să înțeleagă anumite lucruri, o persoană care a fost nevoită să înfrunte niște lucruri în urma unor provocări majore pe care le-a avut și abia acum înțelege, abia acum își dă seama de fapt cât de puternici sunteți voi și câte lucruri ați făcut voi de-a lungul timpului. O șansă, ceva norocos se poate întâmpla. O bucurie. Este o bucurie mai mare, mai mică, depinde de ce vă doriți voi acum, pe care o puteți avea, la modul, nici nu mă așteptam la asta, dar se întâmplă și o atrageți ușor. Uite, voi ați fost foarte evoluați sau voi ați știut. Persoana la care vă gândiți voi acum a învățat, s-a pregătit, acum știe. Când ați vrut voi, nu știa nici cine este, nici nu era în punctul, în locul în care vă doreați voi. Dar acum se produce o aliniere. Și veți sta de vorbă unii dintre voi. Ajungeți la un moment dat față în față. Atenție, timpul este relativ. Cu cât vă obsedează sau vă doriți mai mult să se întâmple mai repede, cu atât întârziați momentul. Se încheie un ciclu de viață, un eveniment care nu vă era favorabil. Uite, o transformare formidabilă în viețile unora dintre voi. De la un om fără putere la un om care poate decide pentru sine sau la un om care are putere de decizie. Avem inițialele P, R, T, X, V, K, G, Z, Q, A, P, S și Z. Mesajul spune un zar. Vine momentul tău în care tu arunci zarul.
Pentru alții dintre voi este aici un pas. Ori inițiați ceva, plecați într-o călătorie sau faceți ceva, ceva începe, ori trebuie să spuneți pas, gata, până aici. Să vă alegeți pe voi. Pentru alții dintre voi este un mesaj aici care spune cineva te invită, cineva te ajută, un tag. Uite, aici este, cineva vă arată un drum, o cale, vă dă o informație. Pentru alții dintre voi este un moment extraordinar de bun în care să filtrați foarte bine realitatea și să nu mai puneți etichete, să nu mai rămâneți într-o idee fixă. Lărgiți-vă orizontul și faceți loc vieții să vă ofere ceea ce este bun pentru voi. Ceva este flexibil, nu vă îngrijorați, nu este fixă situația. Există soluții, aveți de unde alege sau aveți opțiuni la îndemână. O fisură. Atenție, atenție, să nu, la sistemul osos, nu mai spun ce, pentru alții dintre voi puteți repara acea fisură. Puteți acum uniformiza ceva, puteți rezolva o situație mai limpede, să fie curat totul. Mai este o dinamică aici în relații de genul tu ai făcut, ba tu ai făcut. Și energia din acest moment vă spune, atenție, jucați niște roluri, sunteți niște personaje într-un film, pe scena vieții. Ce este mai important? Să găsim vinovații sau să găsim soluția? Sau să vedem dacă mai avem treabă unul cu celălalt? Pentru că la cum se prezintă acum situația, nu duce nicăieri. Liniște, pace și armonie. Alegeți liniștea, pacea și armonia sau să rămâneți în istoria în care sunteți, în povestea fixă, ușor obsesivă unii dintre voi din mintea voastră. Pentru alții dintre voi este foarte importantă în perioada ce urmează dieta. Fiți atenți la dietă. Iar alții dintre voi veți avea parte de un eveniment, de o situație în care veți spune grozav, fantastic, am reușit. Eu vă mulțumesc foarte mult și vă apreciez în continuare timpul acordat, vă mulțumesc că sunteți aici cu mine, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să aveți răbdare așa cum v-am rugat cu mine. Eu fac tot posibilul. Sunt zile în care realmente nu apuc să beau apă pentru că mă ocup de foarte multe lucruri și mie mi-ar plăcea să pot sta aici la birou cu gândurile mele și să ofer informații și să fac treaba aceasta care este de suflet pentru mine, dar sunt nevoită să prioritizez, să alerg în mai multe direcții deodată. Voi încerca să filmez zodiile. Până atunci ne auzim de fiecare dată cât de repede putem. Vă recomand să vă activați butonul de notificări pentru că vedeți în momentul în care încarc clipul nou că am încărcat un clip nou. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!